ziua! De Ziua Mondială a Diabetului, la invitația doamnelor din Lions Club de Iași, voi vorbi despre infecția cu SARS-CoV-2 la persoanele cu diabet zaharat. Diabetul zaharat are o prevalență crescută și într-o continuă ascensiune. Actualmente, la nivel mondial, sunt peste 463 de milioane de persoane cu diabet zaharat și se estimează că în anul 2045 numărul lor va depăși 700 de milioane. Se vorbește de o adevărată pandemie de diabet zaharat. De la începutul anului trecut, un virus a apărut în îndepărtata Chină, s-a extins rapid în toată lumea, ducând la o altă pandemie, cea de COVID-19. Trăim vremuri grele, suntem la intersecția a două pandemii. Virusul pătrunde în organism pe cale respiratorie și se leagă printr-o proteină spike de pe suprafața sa de enzima 2 de conversie a angiotensinei. Aceasta reprezintă receptorul prin care virusul pătrunde în celulele organismului. Având în vedere că enzima 2 de conversie a angiotensinei se găsește peste tot în organism, este explicabil de ce sunt afectate așa de multe organe, aparate și sisteme. Sistemul cardiovascular, sistemul nervos, ficatul, pancreasul, rinichiul, țesutul respirator. Încă de la începutul anului trecut s-a constatat o corelație între diabetul zaharat și infecția cu SARS-CoV-2. Ulterior, s-a văzut că diabetul zaharat nu crește riscul de infectare cu SARS-CoV-2, dar determină apariția unor forme grave ale infecției. Nu toate persoanele cu diabet zaharat vor face forme grave de boală, ci doar acelea care au un echilibru glicemic precar. Hiperglicemia duce la scăderea capacității de apărare a organismului, scade imunitatea umorală, scade și imunitatea celulară. Creșterea concentrației glucozei în căile aeriene poate favoriza infectarea și replicarea virală la acest nivel. În cazul persoanelor la care diabetul a fost dezechilibrat timp îndelungat, hiperglicemia cronică duce la modificări ale țesutului pulmonar, colabarea unor teritorii, creșterea permeabilității vaselor sanguine pulmonare și alterarea surfactantului pulmonar. Toate acestea determină disfuncții pulmonare severe. Deci, pe lângă echilibrul glicemic de moment, este foarte important ca persoana cu diabet zaharat să fi fost bine echilibrată și anterior infecției. Riscul de apariție a formelor severe crește la persoanele cu diabet zaharat care asociază obezitate, hipertensiune arterială sau alte boli cardiovasculare. Diabetul zaharat și obezitatea determină un status proinflamator cronic care face să se descarce o cantitate mare de citochine ca răspuns la acțiunea virusului, o așa numită furtună citochinică, care va duce la efecte multiple asupra organismului, ducând la insuficiență cardiacă, insuficiență respiratorie, insuficiență renală sau insuficiență hepatică. Relația dintre SARS-CoV-2 și diabetul zaharat este bidirecțională. Pe de o parte, diabetul zaharat dezechilibrat predispune, cum am văzut, la forme severe de boală. Pe de altă parte, noul coronavirus poate duce la apariția diabetului zaharat sau poate dezechilibra un diabet deja existent. Infecția cu SARS-CoV-2 poate determina hiperglicemie prin două mecanisme. Prin efectele proinflamatorii și prin furtuna de citochine pe care o determină, duce la creșterea rezistenței la insulină cu hiperglicemie consecutivă și al doilea mecanism, noul coronavirus pătrunde în celulele beta-pancreatice, ducând la distrugerea directă a acestora cu scăderea secreției de insulină. Dacă apare infecția cu SARS-CoV-2 la o persoană cu diabet zaharat, este foarte important să se facă tot posibilul să se mențină glicemia la valori cât mai apropiate de cele normale, să se ia legătura cu medicul diabetolog curant, eventual cel puțin pentru o perioadă să se treacă la tratament insulinic. Dar poate cel mai util este să se prevină infecția. Pe lângă măsurile generale de prevenire a infecției, este foarte importantă vaccinarea. Nimeni nu poate garanta că o persoană vaccinată nu va face boala, dar este cert, este dovedit de studiile clinice și de acum a trecut suficient timp, ne-am făcut și noi experiența noastră, se poate afirma acum cu certitudine, cu tărie, că riscul de apariție a unor forme grave de boală este categoric mult scăzut la persoanele vaccinate. Vă mulțumesc!